Gelu Duminică sunt, dar director executiv Fundația Agenția împreună. Și sociolog. Și sociolog, da. Da. Bun, familia mea din partea tatălui a fost cea care a fost victimă a Holocaustului din perioada 42-44. Și înainte de război, familia tatălui meu era o familie destul de mândră. Venită în Galați de la Comrat, Găgăuzia, da, mutat acolo pentru a se dezvolta din punct de vedere social și economic. Își cumpărase casă, aveau o mică afacere din care trăiau, numai că a venit războiul. Bunicul meu a fost concentrat pe front, da, și a fost luptat până la Cotul Donului. În paralel, în anii 42, a existat și un mic bombardament în Galați, da, armatei americane, și nefericirea a făcut ca una dintre casele care a fost pusă la pământ să fie casa a lor mei. Așa că din familia mândră a ajuns o familie extrem de săracă, care nu mai avea absolut nimic. Bărbatul, principala sursă economică pe front, da, iar bunica, împreună cu cei 7 copii pe care aveau, oarecum într-o casă care nu mai era casă, ci doar un loc bombardat. Și atunci au început să încerce să supraviețuiască, inclusiv să cerșească. Cerșitul a fost cel care i-a transformat în indezirabil pentru societatea românească. Pentru că legislația anilor 42 aducea cu sine ideea că România trebuie să scape de cerșători romi, da, și evrei și așa mai departe. Ai mei bifeau 2 criterii, erau și romi, erau și cerșători, parte dintre ei, așa că acest motiv a fost suficient pentru a deporta parte din familie. Nu a fost deportată toată și da, deportarea a fost făcută așa, oarecum arbitrar, în sensul că o luau pe cine au prins și i-au dus. Restul au fugit. Au reușit să scape. Și au fost ascunși de parte din vecinilor români pentru o bună perioadă. Acum, din punct de vedere legal, să zicem așa, familia bunicului meu, familia tatălui meu, nu ar fi trebuit să fie deportată. Pentru că, din nou, legislația din acea perioadă spunea că familiile activilor combatanți erau scutite de legile rasiale. Da. Numai că au fost foarte multe cazuri, mii de cazuri, în care familiile soldaților de pe front, da, unii chiar care au pierit acolo, da, au fost deportate de către statul român. Și de acolo a început calvarul. Și ei unde au fost deportați, de fapt? Unde au fost deportați toți romii, da, respectiv în zona Transnistriei, la Bug, cum spuneau toți. Și din toți s-au mai întors 2, mari și lați. Da? Pentru că a fost din familia tatălui meu, n-a fost deportată doar familia nucleară, respectiv frați, surori, nepoți, ci au fost și verișori, verișoare și familiile lor. Pentru că atunci era efectiv o politică de epurare etnică, da, pe care guvernul Antonescu a pus-o în practică. În momentul în care au ajuns în zona Bugului, da, moartea era una lentă și extrem de dureroasă. Da, prin înfometare, muncă, extenuare, după care iarna frig, plus înfometare, extenuare și așa mai departe. Iar, să zicem așa, cea mai dură chestie a fost tifosul. Da, tifosul a fost cel care efectiv a decimat și sunt scrisori, da, pe care le trimiteau prefecții și conducătorii armatei acelor tabere, în care spuneau, Doamne, și trimiteau către guvernare, da, scrisori în care ziceau, până la primăvară rezolvăm problema țigănească, citez, da, rezolvăm problema țigănească în mod natural. Acum, cazurile de împușcare și de gazare în rândul romilor au fost foarte puține, operate de statul român, să zicem așa, au fost foarte puține. Moartea a fost mai degrabă dată prin înfometare, frig, tifos și așa mai departe. Erau la greu de muncă, da, să zicem așa, da, mai degrabă, da, și mulți erau efectiv lăsați în voia sorții, pur și simplu. Adică pe câmpuri supraviețuism precum șobolanii. Acum, cazurile care au fost aduse în atenție, pentru că noi am fost la un moment dat în fundație
Inclusiv am gestionat arhiva de documentare a victimelor deportării romilor în Transnistria, în care supraviețuitorii veneau și povesteau ce și cum s-a întâmplat. Dezumanizarea a fost majoră. Majoră. Și s-a ajuns din cauza foametei și din cauza condițiilor în care se trăiau, inclusiv la acte de canibalism. Da, în care cei decedați erau folosiți ca hrană pentru ceilalți. Adică lucrurile au fost oribile, efectiv, iar supraviețuitorii din neamul meu, da, mai ales mătușa mea, da, săraca nu povestea, pentru că era cea mai mare și a trăit altfel toate chestiunile astea, le conștientiza, înțelegea foarte bine ce însemna. Avea 17 ani atunci, ca să înțelegeți ce însemna cea mai mare. Nu povestea decât în momentul în care unul dintre supraviețuitori murea și atunci era o chestie de ofrandă adusă memoriei celui care s-a dus sau o cantitate de alcool era suficient de mare. Da? Pentru că, din păcate, în momentul în care ne duceam la ea și o întrebam așa, ea fiind liniștită, trează și așa mai departe, ce s-a întâmplat acolo, nu ne spunea. Ca fapt divers, în momentul în care statul german inițial a acordat ajutor umanitar victimelor deportării și ne-am dus la ea să-și depună actele, să facă solicitare, ea ne-a dat afară, s-a ascuns în casă și vreo săptămână n-a mai ieșit. Da, de teamă ca nu cumva cineva să vină să ia din nou. Lucrurile ei au murit copil, la 17 ani avea copil atunci și a murit copil acolo, care este, sunt multe din rudele mele sunt înghețate în câmpurile Transnistriei pentru singura vină, că erau diferiți și că diferența lor îi făcea indezirabil pentru ceea ce puritatea etnică, rasială promovată în spațiul românesc de către eugenii și de către politicieni.